Marea Neagră. Odată de mult, Pontus Euxinos sau Caradenis. Marea ce a fascinat imperii. Marea atât de neagră sub nor de furtună și atât de blândă sub razele soarelui. Atât de misterioasă. Marea Neagră, cea sub priveghiul căreia s-au născut cele mai frumoase povești de dragoste. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Îl vezi pe tipul ăla? Nu fi ca el? De ce alegem să distrugem și să deteriorăm în loc să conservăm ceva atât de minunat, atât de sacru? Schimbarea stă în tine. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl.